Vreau să fac un mare anunț. Ei bine, Grinciulică, stăpân peste satul Spiridușilor. Sunt noul stăpân al satului Spiridușilor. Asta da poveste. Ce că Grinciulică, stăpân peste satul Spiridușilor. Am cucerit toate căsuțele, am furat până și oalele din bucătărie. Am băut ciocolata caldă și am oprit sobele. Ce tot atâta căldură? Să avem doar căldură sufletească, nu-i așa? Spiridușe, ăstea de pe aici, din căsuțe, ci că muncesc. Eu zic că parcă se distrează prea mult. Dar eu mă prefac că nu-i văd. Să nu stric magia, doci că vine magia Crăciunului. Așa că veniți și voi în vizită. Dar aveți grijă, că s-ar putea să vă molipsiți de bucurie. Că am auzit că va fi multă distracție aici. Da, pentru că Grinciulică va face mare show. Și pe lângă mine va mai veni din când în când. Ce se aude? Un spiriduș? Dar nu cumva să mă prind pe aici. Pe lângă mine, din când în când, am înțeles că își va face apariția și Grinciulică își va face apariția și Spiridușul Jingle. Sper să nu dau nas în nas cu el. Și am mai auzit ceva, că aici va fi și spectacol și va veni și... Și că mă face să râd. Și că va veni... Ce vă zic să nu vă zic? Și că va veni și Moș Crăciun tânăr. Moș Crăciun tânăr, auziți? N-am mai văzut așa ceva. Chiar că va fi ceva inedit, așa că veniți aici să vizitați satul Spiridușilor, că va fi ceva wow, cum numai Grinciulică poate să facă.